Hai că azi mi-a venit altă idee în cap. Acum și probăm. Ia uitați și construcția am făcut. Ați mai văzut așa construcții? Așa am văzut. Să vedem rezultatul după. De până la rezultat, să ne apucăm de proces. Hai la treabă. Deja am creat diferite chestii interesante cu materialul dat și continuu să experimentez. Ador să probez diferite produse. Cu cât mai multe materiale cunosc, cu atât mai multe idei mă vizitează. Cu materialul ăsta te simți puțin copil, căci seamănă cu plastilina, puțin bucătar, căci seamănă și cu aluatul. Ușor de întins, ușor de tăiat. Da, creativitatea chiar nu are limite. Acum voi aranja această fâșie pe construcția mea inventată. Construcția e făcută pentru a da o anumită formă. O aranjez și o voi lăsa să se usuce bine. Cred că minim 24 de ore. Voi reveni și vom vedea ce s-a primit.